Pensiunea Oi de stele. Pensiune de 7 stele. Uitați aceste geamuri fumurii. Uitați aici. E magnific. Acumulator TV. Uitați, cazați la această vilă de 2 stele jumătate. Ce 2 stele? 5. Uite-l pe Lucian. Ce faci, mă, Gheză Free? Tot respect. Gogu, uite-l. La următor. Matei. Hai, fă-ți-o. Nu știu, ce faci, mă, tu acolo? Mor de fric. Du-te, bă, avem cărți de studia pe jos, pe acolo. Îl pe Cabri. Care, tu ții trufele că e o sârbă spatele. Ce macă de fără. Îl pe Cătă. Stai să vedem obiectul mucea lui Cătă, uite, nailonul. Arată, e fumuriu, fie de aceea. Ia uite-l. Bă, vine. Ce vine cineva? Tu și-și linge degetele, e foame. Mai mult, da? Uite-l. Să vă duc la dormitor, aș doi. Da? Hai, mate, tu ești ghidul nostru în această seară furtunoasă. Ia să ne uităm. Care e? Unde e, mă? Aveți dormitor? E perfect. Deci nu se putea mai bine. Ia. Bă, avem 4-3 persoane. Stai, mișle, că mă pui pe mine. Mamă, magnific. Peisaj, uite, admirați peisajul aici. Cum cine doare tot, mă? Noi, doi, cine? De ce plecă, bă? Hai de dracu. Realizatorul acestui film. Boss. Bă, festul meu pe unde?